Deci prima mea curiozitate, ce te-a îndrumat sau ce te-a îndemnat să participi la programul New Leaders Academy? Păi a început în pandemie totul, când toate lucrurile se schimbau între noi. Am primit o recomandare de la un prieten și coleg de servici la acel moment pentru o serie de webinarii săptămânale în care practic discutam diverse acțiuni care se întâmplau despre noi, cum suntem sau ce am vrea să lucrăm dacă vrem să îmbunătățim anumite elemente sau să le înțelegem mai bine. Și am beneficiat, să spun, aceste webinarii săptămânale și de mici sesiuni de coaching, care cumva au contribuit foarte mult pozitiv la starea mea de la acel moment. Eram într-o situație total nouă, obișnuită cu o echipă destul de mare, care tot timpul era lângă mine, acum dintr-o dată nu mai era și eram toți acasă, cu foarte multe incertitudini despre foarte multe lucruri. Și a fost cumva un moment oportun, din multe puncte de vedere, participarea la acele webinarii. Și cam de acolo a început. Am înțeles. Am înțeles contextul, am înțeles, da, Da. dificultățile și schimbările eu știu, de mediu și da, nu neapărat, adică echipa a rămas, dar s-a transformat într-un proiect la distanță. Ce te-a făcut să alegi programul nostru și pe mine ca mentor și, eu știu, să lucrezi tu în condițiile în care erai mai degrabă online pentru a obține această nouă profesie sau? Am apreciat foarte mult interacțiunile care le-am avut în cadrul webinarilor, am apreciat interacțiunile cu tine, cu toți participanții și cumva am avut așa ca o validare a faptului că există o conexiune și că pot să beneficiez mai mult de informațiile pe care voi le dețineți, astfel încât cumva și eu să descoper mai multe lucruri despre mine. Deși nu aș fi fost neapărat la, nu știu, prima audiție cu o interacțiune, cu sesiune de coaching sau cu zona de descoperire personală, însă era într-un moment total nou, în continuă schimbare, în care cred că trebuia să mă descoper din nou pe mine în contextul respectiv. Dar cel mai important a fost această validare și conexiune de încredere care s-a stabilit foarte bine în cadrul sesiunilor de webinar săptămânale. Și atunci cumva alegerea a fost foarte natural. Adică am avut chiar o serie de discuții, mi-amintesc și acum la început despre program, încercând să înțeleg mai bine despre ce este vorba și cum urmează. A fost o foarte mare deschidere la modul că să particip la început atunci și să văd dacă mi se potrivește sau nu. Și chiar mi s-a potrivit și am continuat programul. Nu știu când a trecut un an, că practic așa a durat un an aproape. Aproximativ, cu pauze, mă rog, cu vacanță. Concedii, da. Concedii, exact, da. Și s-a pliat foarte bine. Foarte bine s-a pliat. Da. Ca și rezultate și lucruri pe care tu le-ai observat la tine în timpul acestui program și, nu știu, poate sunt elemente pe care le pui în practică acum în rolul pe care îl ai. Adică ce ai putea să spui din punctul ăsta de vedere? Cum a fost această călătorie pentru tine? A fost o călătorie de descoperire și redescoperire și confirmare, să zic, în contextul actual. A fost, cred că, un moment în care efectiv am conștientizat mai bine valorile după care mă ghidez și care mi-aduc mie o satisfacție atunci când eu acționez în legătură cu ele și atunci când nu fac rabat de la una dintre ele. Am avut în perioada asta 2 schimbări în carieră destul de importante și pot să apreciez cum, nu știu, am crezut în ele foarte mult, tocmai pentru că m-au convins aceste valori. Nu aș fi avut această împlinire profesională dacă eu aș fi continuat în situațiile în care eram atunci. Acum, pentru că am ales să mă ghidez după ele, le-am identificat și am ales să fac acțiuni în direcția lor, sunt un loc în care mie mi-aduce această satisfacție profesională de care aveam nevoie, cumva. Un loc în care pot să contribui, în care aprecierea există și care, cumva, valorile mele sunt similare cu ale celorlalți, pentru că și asta e important. Adică coeziunea asta a fost foarte importantă. Asta, da. Da. Sună aici de la mine, cumva eu aud foarte clar că ți s-au confirmat anumite valori și prin această confirmare ai avut curajul să iei niște decizii poate aparent riscante în alt context și toate aceste decizii conduc către
poza de acum, către rolul de acum, în care tu simți alinierea asta cu Da, valorile tale. da. Foarte Ce... bine zis. Foarte bine zis și vreau doar să completez. Curajoase poate din prisma faptului că ele au fost decizii de schimbare într-un context poate economic, social mai puțin fericit. Dar altfel, în contextul dezvoltării mele, au fost la momentul oportun, așa consider. Curajoase și nu mi-au pus într-un risc, nu știu, o aparentă stabilitate, ci m-au condus către acea stabilitate care de fapt era bine și bună pentru mine. Da, sună interesant, pentru că există, de multe ori putem să avem această experiență personală în care alegem siguranța și, eu știu, frica care ne domină, având în vedere contextul, fără a putea să avem curajul să luăm o decizie care, uite, până la urmă ne face mult mai mulțumiți și, cum să zic, aliniați cu ceea ce suntem noi, de fapt. Mulțumesc. Ce îi spune tu unei persoane în 2022, acum, la început de an, care ar lua în considerare participarea la New Leaders Academy? Mi-aș dori ca acea persoană să fie foarte deschisă și să gândească că procesul funcționează foarte bine atât timp cât ești deschis și dispus să investești cumva din timp și din tine în a obține și a fructifica cu adevărat, să spun, informațiile care le primești din curs. Și nu doar din curs, pentru că eu nu am primit informațiile doar dintr-un material, le-am primit din experiențele tale, din experiențele colegilor care au participat, din experiențe mai vechi, dar și actuale, adică un moment critic. Experiențele de acum nu se puteau compara cu ceva ce s-a întâmplat în trecut. N-a mai existat asta înainte. Și cumva am văzut că lucrurile se pot rezolva și am găsit că, indiferent de situația dificilă în care poate ne aflăm, că am trecut unii cu familia peste boală și așa mai departe, putem să găsim forme în care să ne continuăm pașii către lucrurile care ne dorim să ni se întâmple. Da. Asta a fost foarte important. Și asta le spun, să fie deschiși, astfel încât să se identifice pe ei, să se descopere și, în final, să depună demersuri pentru partea de management care și-o doresc cu adevărat. Adică partea de management nu este doar, nu știu, dintr-un manual și urmează acolo niște pași, și are o componentă umană extraordinar de importantă și toate aceste lucruri trebuie să înțelese. Iar dacă pe noi nu ne înțelegem la început și ei nu se înțeleg pe ei la început, mai greu va fi să înțeleagă pe ceilalți. Da, sună ca și cum să fiu deschis să mă cunosc, ca să pot să știu ce mi se potrivește cel mai bine în cariera mea, în viața mea, la ce aspir eu ca și manager, ca și lider de acum încolo. Daniela, vreau să-ți mulțumesc, îți urez mult succes în rolul tău de acum și ne mai vedem, poate, când începem programul, te invit să conversezi și să împărtășești experiențe și cu noi noștri studenți. Îți mulțumesc foarte mult! Cu mare drag și aștept invitația și participarea Sigur. cu același mare drag. Da. Sigur, felicit.